Învață rapid o formulă de bas folosită pentru manele, în special pentru toba 2. Formula pe care am ales-o este în mi minor și vom folosi doar 3 acorduri simple, respectiv mi minor 7, la minor 7 și si minor 7. Acum îți voi arăta rar această formulă de bas, iar apoi vom pune și mâna dreaptă. Acum vom pune și toba, mai rar. Sper că ți-a fost de ajutor acest clip și nu uita, dacă vrei să-ți ofer o testare gratuită de 15 minute pentru a afla nivelul tău la pian sau orgă, apasă pe linkul din bio și programează testarea.